Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Haideți să vedem împreună ce ne aduce energia momentului prezent. Cu mențiunea, știți deja că citirea este una colectivă, mesajul este unul colectiv, drept urmare luați de aici doar lucrurile cu care rezonați. Folosiți-vă discernământul și intuiția în buna desfășurare a vieții. Să vedem. Energia momentului prezent pentru relații, planul material și planul emoțional. La baza citirii, cărțile Oracol ne spun următoarele. Longevitate. Semnul astrologic Scorpion, poate un soare în Scorpion, sau poate este momentul să aducem în lumină, pentru că avem și floarea albă. Vindecare. Alchimizarea lucrurilor din întuneric. Alchimizarea lucrurilor care ne-au întristat. Este timpul. Iar aici am putea spune că ora indică ora 16:10, deci ceva ce s-a sfârșit, turnul, se poate acum suprascrie. Putem depăși un eveniment din viața noastră care ne-a incomodat, care ne-a întristat. Ca număr pe această carte Oracol am 39, o închidere aliniată, cosmic, care trebuia să se întâmple, poate, sau o finalizare, o curățare, care de asemenea trebuia să aibă loc. Tranziție, 11, semnul racului și un foc care urmează să se aprindă. O lună în creștere. Poate începe ceva. În acest moment poate începe ceva. În acest moment când voi urmăriți clipul sau în jurul acestei date, ceva se poate alchimiza. Puteți începe o curățare, puteți începe un tratament, puteți începe să vă exercitați liberul arbitru. Am 11 aici, în legătură cu casa voastră. Energie feminină mai avem aici, racul. Ceva legat de piept, vă crește în suflet, iubirea, racul, poate instinctul matern pentru unele dintre dumneavoastră, doamnelor, vă hotărâți să aveți un copil, de ce nu? Pentru alții dintre voi, luați o hotărâre din suflet sau pentru sufletul vostru care vă face bine. Cu ce poate avea legătură această hotărâre sau ce tranziționați? După o lungă perioadă de întuneric, să spunem, acum începeți să scoateți capul în lumină, să vedeți luminița de la capătul tunelului. Șamanul mistic. Să căpătați o înțelegere mai profundă a lucrurilor, să vă bazați pe intuiția voastră, să știți, să înțelegeți că lucrurile au avut un sens sau poate începând de astăzi sau din acest moment lucrurile capătă un sens. Se conturează o idee, începeți ceva nou după o lungă perioadă de așteptare. Și aici avem un element de aer și un element de foc. Martorul, 64. Și din nou soarele. Elementul leu iese aici foarte tare în evidență, dar și racul poate fi un rac cu lună în leu sau un leu cu lună în rac, dar nu este neapărat să fie așa.
dar poate fi. Avem numărul 64, respectiv codurile creației sau cheile genelor. Am mai făcut referire la cartea lui Richard Rudd sau Rudd, cum vreți să îi spuneți, care vorbește despre cheile genelor și despre porțile noastre de manifestare, despre modul în care suntem construiți, atât noi cât și întreaga creație. Suntem martorii creației noastre sau poate noi acum suntem martorii unor evenimente dintre lumi. Intuiția noastră ne arată niște semne, vocea noastră interioară ne spune ceva, vedem niște sincronicități, divinitatea ne sprijină și ne arată lucruri care pentru noi au importanță. Atingem cerul, clar, aici este o înălțare, este o ieșire din planul fizic la nivel intuitiv, la nivel sufletesc, la nivel spiritual. Prin energia feminină, prin deschidere, prin recepție. Unii dintre voi veți recepționa ceva ce așteptați de foarte mult timp, indiferent ce înseamnă recepție pentru voi. Alții dintre voi primiți niște vești bune pe care le așteptați, mesaje pe care le așteptați, la care vă uitați, care fie vă măgulesc, fie vă fac să vă emoționați, dar vă încântă auzul. Să vedem ce ne aduce și tarotul. 10 de monede, 6 de spade, 3 de spade. Chakra inimii se deschide și se vindecă la nivel de relație de iubire și vă puteți ancora în stabilitate. Relația voastră de iubire poate deveni acum stabilă. Din înalt, din cosmos, aceasta este Polaris, steaua Nordului, care ne arată direcția și ne spune că suntem pe calea cea bună, că lucrurile care se întâmplă acum în viața noastră sunt puse acolo pentru a ne duce pe noi către ceea ce trebuie să atingem în această viață ca potențial înalt. Pe de altă parte, unii dintre voi aflați că îndepărtarea de persoana voastră iubită are legătură cu faptul că această persoană sau persoana voastră de interes are pe altcineva, are o familie, chiar căsătorie. Pentru alții dintre voi, provocările pe care le aveți în cuplu au fost de natură financiară și, din păcate, planul fizic l-a înghițit pe cel spiritual. Alții dintre voi primiți ajutor de la cineva să depășiți o durere. Cineva vă întinde o mână de ajutor să treceți peste o traumă. Pentru 6 de spade, magicianul, manifestați ceva din eter. Fie doriți să vă vindecați de o traumă emoțională pe care ați avut-o sau după o relație lungă care v-a schimbat la orice nivel, pe toate planurile, fie în sfârșit depărtarea aceasta dintre voi doi se elimină, se produce o aliniere și a început perioada de tranziție. Lucrurile vor fi făcute pas cu pas și veți fi martorii magiei. Martorii magiei. Pentru 3 de spade, 4 de monede. Această carte este una cu energie foarte fixă, este o carte a taurului, a planului fizic, drept urmare tensiunea și încărcătura energetică pe care o are 4 de monede este, nu am de ales în planul fizic. Ați întâlnit cel mai posibil pe cineva cu care ați avut o relație de lungă durată sau de scurtă durată, posibil unii dintre voi chiar o căsnicie, dar care a avut conotații karmice atașate. Și aceste lucruri produc durere, pentru că orice întâlnire de natură karmică în viața noastră
ne scoate din zona de confort, produce suferință dacă permitem acest lucru, dar ne împinge și către evoluție. Din nou am acest simbol aici al stelei Polaris, care spune vindecare și pe calea ta. Vedeți, asemănarea sunt aproape 1 la 1 suprapuse. Iar ancora înseamnă relaxare, pentru că avem palmierul aici. Deci ne eliberăm dintr-o stare tensionată în relația de cuplu și putem ajunge să simțim magia. Patru de cupe, o nemulțumire. Ne eliberăm de o nemulțumire. Îndepărtăm din viața noastră o situație karmică care ne-a nemulțumit sau care ne-a făcut să nu mai apreciem iubirea, pentru că, am spus mai devreme, chakra inimii se deschide. Este necesar să ne recăpătăm iubirea față de noi înșine, dar și față de ceilalți. Și intervine asul de spade, comunicare clară sau epifanie, realizare, un adevăr care poate ieși la suprafață sau o conștientizare spirituală foarte profundă, că lucrurile se pot schimba, că lucrurile pot fi magice și o realizare foarte înaltă aici, la nivel spiritual. Poate un adevăr iese la suprafață sau poate tăiați cu Excalibur, că și asul de spade este Excalibur, lucrurile care nu au funcționat și ajunge să vă înțelegeți cu persoana de care sunteți voi interesați. Aici, la cum arată acest 4 de cupe, ne spune așa că există potențial de iubire într-o cupă, dar și de bucurie. Însă noi nu vedem bucuria din cauza tristeții anterioare și este necesară o alchimie să vedem ce anume s-a întâmplat acolo pentru a depăși. Am văzut 7 de spade, posibil au fost niște strategii la mijloc, niște lucruri care v-au încurcat. Cavalerul de bâte. Poate cineva va trata superficial sau poate cineva a plecat foarte repede sau poate cineva a plecat subit din căsnicie și voi nu ați înțeles ce s-a întâmplat sau din relație, indiferent de natura relației. Dar cavalerul de bâte vine și cu determinare și cu un curaj nebănuit de a cere claritate sau de a căpăta claritate, de a mișca lucrurile într-o direcție potrivită. Pajul de cupe și de a îmblânzi dragonul, să spunem așa, de a face lucrurile cu calm și de a primi iubire. Cavalerul de bâte și cavalerul de cupe aici vorbesc despre doi oameni care posibil să nu fi fost pe aceeași lungime de undă în relație, unul să fi căutat viitorul sau să fi trăit foarte mult proiectând în afara relației, iar celălalt în interiorul relației și atunci a fost dezechilibru. Când dăm prea mult sau când unul dă prea mult, evident că apare 3 de spade și 4 de cupe și 4 de monede. Dar lucrurile acestea se pot alchimiza și aici avem semnul pești și semnul berbec care spun așa: un nou început sau un început armonios prin care depășesc inconveniențele. 7 de monede. Este necesară răbdarea, iar alții dintre voi să știți că veți fi puși în fața unei alegeri, în sensul că lucrurile se vor derula în fața ochilor voștri destul de repede, iar voi va trebui să vă faceți un reality check, să deveniți conștienți de fapt ce anume trăiți, să înfruntați adevărul, să fiți sinceri cu voi înșivă, pentru că elasticul este la maxim întins. Asta este tot ce se poate aici. Pentru alții dintre voi, nemulțumirea este a persoanei voastre iubite, care posibil să caute o ascensiune sau să caute bani sau să fi fost taxată foarte mult pe partea materială, iar voi mai mult pe partea spirituală, mai de iubire, iată, din nou 10 de monede. Și persoana aceasta să fi confundat ideea de relație cu ceea ce ați avut voi și poate nu a funcționat acolo. Fie depășiți o situație care nu v-a servit, fie depășiți
un obstacol financiar pe care îl aveți, fie cu acest as de spade, intrați într-o nouă eră emoțională pentru că înțelegeți ce s-a întâmplat, conștientizați ce s-a întâmplat și treceți mai departe către o nouă iubire, racul. Ca semne astrologice aici văd foarte multă energie de pământ. Avem balanță, fecioară, vărsător, taur, toate semnele de aer, gemeni, scorpion, berbec, pești, fecioară și din nou fecioară. Deci foarte multă energie de pământ, dar este și energie cardinală și mutabilă. În acest moment, în relația voastră, poate apărea un eveniment sau o surpriză care să schimbe lucrurile major și să vă capete și să vă facă pe voi să căpătați o altă perspectivă asupra vieții și să vă ancorați, să vă schimbați mersul, să ajungeți la fericire, pentru că această carte, 10 de monede, pe lângă faptul că înseamnă bani, înseamnă și fericire în planul fizic. Pajul de bâte și 4 de bâte. Armonie în relație, o intenție a cuiva să facă această relație să funcționeze. Dacă vorbim despre persoana voastră iubită, atunci pentru unii dintre voi să știți că persoana voastră iubită în forma proprie și caracteristică s-ar putea să aibă așa o abordare mai jucăușă, mai poznașă, poate mai superficială, de ce nu, sau mai erotică, sau să se simtă foarte magnetic atrasă de voi, vă poate trimite semnale, mesaje de iubire la bază, dar în cuvinte să reiasă orice numai iubire, nu? Tocmai pentru că dorește apropierea de voi încă o dată. Însă, țineți cont de faptul că această persoană se simte vulnerabil și tocmai de aceea reacționează așa. Libelula, care spune: aflu un adevăr sau mă luminez, capăt claritate și înțeleg cum lucrurile vin în lumină. Deci ceva iese la suprafață, mă adaptez, mă vindec și mă schimb. Persoana la care vă gândiți voi, posibil unii dintre ei să se fie adaptat unui alt mediu de viață care nu este tot unul cu al vostru și să mergeți fiecare pe drumul vostru. Pe de altă parte, persoana la care vă gândiți voi s-ar putea să caute vindecare, s-ar putea să caute iertare, s-ar putea să caute înțelegere din partea voastră, să nu știe și să vină sub aceeași formă ca și în trecut către voi, dar de fapt să aibă sentimente acolo. Ceasul, se repetă tema ceasului. Durează, totul este ciclic, v-am spus, karmic. Este timpul să progresăm și să ne vindecăm. Și aici avem ora 9 fix sau 12 fără un sfert. Interesant, avem magnetism. Magnetism. Sunteți atrași unul de celălalt înapoi, fără ca niciunul dintre voi să știe, pentru că este nevoie să curățați efectele pe care le-a lăsat relația voastră și de acolo să porniți la un alt nivel. Este o tranziție. Este o tranziție aici. La nivel de plan material, 7 de cupe, înalta preoteasă și soarele. Veți avea parte de o surpriză majoră. Aici lucrurile vor evolua foarte bine. O comunicare. Veți primi niște vești care vă propulsează cumva profesional sau vă ajută la nivel financiar în lucrurile pe care le aveți voi de făcut zilnic. Fie cineva foarte solar, foarte energic, vă întinde o mână de ajutor, vă ajută, fie cineva vă propune, vă oferă niște variante prin care voi să evoluați, să vă schimbați serviciul sau să dispuneți de resurse financiare, materiale mai mult. O comunicare. O comunicare. Aș tinde să cred că este o energie feminină de la care unii dintre voi s-ar putea să așteptați ceva,
O să putea să așteptați vești și acele vești să întârzie, pentru că în spatele culiselor, vedeți, apa este tulbure. Dar comunicarea va exista în liniște și voi veți avea de optat pentru calea voastră, direcția voastră, sau aceste alegeri vă vor face bine sau vor fi potrivite pentru voi dacă sunt lecții în spatele alegerilor. Cinci de cupe, un regret. Ce nu știți voi acum este că regretați ceva, dar ceva care nu vă mai servește, ceva care trebuia negreșit să ajungă la o finalitate, pentru că aveți în față altceva mai bun. Dacă aveți de făcut ceva și nu va ieși din prima, mai căutați o soluție. Înseamnă că nu este soluția potrivită și că aveți o altă cale pe care o puteți urma pentru a ajunge la un rezultat. Sau că nu era drumul vostru, pentru că în fața voastră se află altceva mai bun. Pajul de cupe, altceva mai bun și mult mai creativ. Dacă sunteți într-un blocaj acum la nivel financiar, este pentru că nu vă aducea niciun fel de beneficiu la nivel creativ. Nu regretați ce ați pierdut, ci luați experiența de acolo, pentru că vă așteaptă altceva mai bun, vă va face mai mare plăcere să faceți ce vi se prezintă în acest moment. Dacă aveați un impediment financiar sau un impas financiar, nu regretați acest lucru, pentru că va exista o soluție care vă încântă și vă veți simți bucuroși. Pe planul emoțional, magicianul din nou se repetă, împărăteasa și 6 de monede. Vindecarea despre care vorbeam mai devreme și sincronicitatea aceasta a ceasului cosmic, resetarea aceasta cosmică, să-i spunem de aici, pentru că filmez fix în ziua în care are loc evenimentul de lună nouă din Berbec, data de 21 martie, care are legătură și cu lumea, cu o închidere organică și cu un nou început menit, cumva, da, pe care l-am atras și către care ne-am îndreptat. Beneficiem de magie, beneficiem de armonie, împărăteasa. Acest început de aici este unul la nivel de sine, la nivel de forță, la nivel de vitalitate, la nivel de putere, dar și la nivel de resetare emoțională. Împărăteasa este pe deplin stabilă emoțional, împlinită financiar, sănătoasă și așa mai departe. Iar 6 de monede spune armonie. A venit timpul să te armonizezi și să atragi lucruri bune către tine. Iubirea. Aici este iubirea, dar iubirea crește din verde, din chakra inimii. Și aici avem o mână care ține iubirea aceasta. Deci divinitatea sau din univers, lucrurile se transformă, fluturele, respectiv tranziția, pentru ca noi să ajungem lângă persoanele potrivite nouă, alături de care să înflorim. Și aceasta este Venus în Taur. Plăcere, ne face plăcere, îmi face o deosebită plăcere. Este ce aud. Posibil acum să vă conectați cu cineva alături de care emoțiile au fost, vedeți, picurate, pic cu pic. Ori închideți o relație care a fost precum picătura chinezească și v-a epuizat, ori relația a fost întreruptă pentru că s-a afișat sub energia cavalerului de bâte. Când așa, când stânga, când dreapta. Dar de această dată toată emoția se strânge într-o cupă, adică într-un loc, coincide. Asul de cupe, într-o cupă, într-un loc, coincide. Deci vă aflați în fața unui nou început organic, care are drumul său. Râul știe ce face. Aici avem un semn al peștilor sau o iubire necondiționată, pură, ușoară, da, care își găsește drumul și care nu se vede acum de nori. Deci trebuie să îndepărtăm această apăsare, norii. Vedeți că aici iese soarele. Și am văzut mai devreme soarele. Mai luăm aici o carte. La nivel fizic există vindecare și există vitalitate aici. Unii dintre voi s-ar putea să luați ceva medicație pentru
Provocări medicale sezoniere. Orizontul îndepărtat. Vedeți 3, 6 și aici mai era 9, care sunt numerele lui Tesla, care împreună fac 9, o închidere, un nou început. O închidere și un nou început concomitent, deopotrivă. Foarte frumoasă energia. Talismanele. S-a grăbit un îngeraș sau un taur. Ceva periodic devine stabil în relație pentru că este sincronizat. Trebuie să elimin orgoliu, nevoia de a supraviețui, nevoia de a spune și eu ceva. Nu contează cine și care dintre voi. Iată un nou început, semnul berbecului, pe care l-am văzut și mai devreme, și luna în creștere, care evoluează. Un leu la nivel de suflet, semnul leului din nou, voința inimii mele, scorpionul, vedeți, longevitate, evoluez și are stabilitate, longevitate, ceva ce începe, ce poate începe acum, este de lungă durată, are abundență, m-am învârtit într-un ciclu karmic, asta îmi spun frunzele, am protecție, nu trebuie să ne dăm bătuți și nu trebuie să ne închidem inima iubirii, pentru că iubirea este totul. Și aici avem inițialele S-A-N-H-U. Aici vedem sân, atenție la dureri, am Ungaria, dar nu numai, de câte ori vor apărea acestea două împreună, nu este doar despre Ungaria vorba. Avem un echilibru la nivel energetic care se recapătă la nivel de piept. Pieptul este guvernat de rac, racul, deci alegerea îmi aparține să trec de la ceva neplăcut la ceva plăcut, de la întuneric la lumină. Han. Unii dintre voi poate aveți legătură cu handbalul sau cu ceva sport, cu o persoană care are legătură cu sportul, poate cu un notul, poate cu fotbalul, dar și cu handbalul. Sporturi cu mingea, să-i spunem. În sud mai poate fi cineva, în Suedia mai poate fi cineva. Nas, atenție la răceli, v-am zis, la viroze, ceva legat de sezon. Un oftat, o surpriză, un oftat și o surpriză, nodul nord și nodul sud astrologic, Taur și Scorpion. Nodul sud este în Scorpion, deci ceva ce a fost în întuneric iese în lumină sau va fi stânga sau dreapta, deci o alegere. Veți fi ghidați electromagnetic, aici am ansă, deci va ieși la suprafață ce aveți voi de făcut foarte ușor, trebuie doar să vă ascultați intuiția. As, aveți un as în mânecă, un nou as în mânecă. Asul de spade, asul de cupe, atenție, da? Adică atenție în sensul bun, că aveți un nou început stabil aici, mai ales în relație. Poate fi vorba despre un centru al țării sau despre un centru, centrul inimii sau centrul glanda pineală, o realizare profundă sau hunedoara. Uns. Unii dintre voi sunteți la masaj, poate fi terapeutic, kinetoterapie sau masaj medical, ceva provocări la articulații pe care le puteți elimina, să vă simțiți mai bine sau să luați în calcul să le faceți. Sau unii dintre voi văd mir și cimbru, nu știu ce legătură au cu voi. Am husă, acoperiți ceva, s-ar putea, și aici am nu, o negație, să nu acoperiți ceva, să scoateți la suprafață sau iese la suprafață ceva ce a fost acoperit. Husa o punem pe ceva ca să nu se păteze, să nu se zgârie. Deci
vine vremea să lăsați jos garda și protecția, pentru că ieșiți din ger și intrați într-o perioadă de stare de bine, solară. Solar, unii dintre voi s-ar putea să plantați legume. Sun, iată, un apel care să fie comic, să vă distreze sau o surpriză foarte plăcută și cam atât pentru moment. Leul ca vibrație joasă este dramatic, iar Scorpionul ca vibrație joasă vorbește despre traumă. Deci când se întâlnește drama cu trauma, trebuie făcută o tranziție. Asta înseamnă că ceva ce a persistat foarte mult timp în viața voastră, acum se poate alchimiza, puteți vindeca și elimina complet. Eu vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc mult pentru atenție, vă doresc să aveți o zi minunată, o săptămână minunată și să fiți bine. Vă îmbrățișez cu drag, pa, pa!